Ce se întâmplă atunci când adaugi prea mulți clipici într-un slime transparent? Atenție, contează foarte mult și lipiciul pe care îl folosim. Nu o să se întâmple nimic special, o să arate mult mai bine, pentru că lipiciul transparent ține ceea ce adaugi în interior. Acetul nu prea mult. Și de asta slime-ul glossy este perfect pentru atunci când vrei să pui adins în slime-ul tău. O să arate ca un disco ball.